Seria Regăsirea puterii interioare. Momentul în care începi să vezi. Episodul 3. Momentul în care începi să vezi frica din spatele reacțiilor. Există un moment în procesul de conștientizare în care începi să privești oamenii diferit. Nu pentru că ei se schimbă, ci pentru că începi să vezi ceva ce înainte era ascuns sub comportament. Frică. Mult timp interpretăm reacțiile oamenilor în mod personal. Dacă cineva devine distant, credem că nu mai suntem importanți. Dacă cineva devine defensiv, credem că ne respinge. Dacă cineva devine critic, credem că ne judecă. Dar în momentul în care începi să vezi frica din spatele reacțiilor, perspectiva începe să se schimbe. Pentru că multe dintre comportamentele care ne rănesc nu sunt create din intenția de a răni. Ele sunt create din încercarea de a se proteja. O persoană care se retrage poate încerca să evite durere. O persoană care critică poate încerca să-și ascundă propria nesiguranță. O persoană care devine rece poate încerca să-și controleze vulnerabilitatea. Aceasta nu înseamnă că toate comportamentele devin acceptabile, dar înțelegerea schimbă ceva profund, pentru că atunci când vezi frica din spatele reacțiilor, începi să mai vezi lumea doar în termeni de vină. Începi să vezi complexitatea umană. Începi să înțelegi că fiecare om poartă propriile răni, propriile mecanisme de apărare, propriile temeri. Și uneori acele temeri se exprimă în moduri care pot fi greu de înțeles. Această claritate aduce două lucruri importante. Primul este compasiune, pentru că începi să vezi că majoritatea oamenilor nu încearcă să fie duri, încearcă doar să nu fie răniți. Dar al doilea lucru este la fel de important, limitele. Pentru că înțelegerea fricii celuilalt nu înseamnă că trebuie să accepti orice comportament. Înseamnă doar că vezi lucrurile mai clar. Și uneori această claritate îți permite să alegi diferit, să nu mai reacționezi automat, să nu mai intri în aceleași dinamici emoționale, să vezi că două frici care se întâlnesc pot crea conflicte care nu sunt despre prezent, ci despre trecut. Și poate că una dintre cele mai importante realizări apare atunci când începi să vezi că frica celuilalt poate activa frica din tine. Un evitant activează anxietate, un anxios activează retragere, un critic activează rușine. Aceste dansuri emoționale sunt mai vechi decât relația actuală. Ele sunt expresia unor sisteme nervoase care încearcă să găsească siguranță. În momentul în care vezi acest lucru, apare o libertate nouă. Libertatea de a nu mai participa inconștient la acest dans, de a respira înainte de reacție, de a răspunde diferit. Și uneori, pur și simplu, de a nu intra în joc. Pentru că atunci când vezi frica din spatele reacțiilor, începi să vezi și puterea din spatele conștientizării.